Dacă doriți să plasați un ordin de cumpărare pe platforma StockIt, alegeți acțiunea pe care doriți să o achiziționați, efectuați click dreapta pe simbol și apăsați butonul Buy. În căsuța care se deschide, alegeți tipul ordinului, market sau limită, prețul la care doriți să efectuați cumpărarea, cantitatea, valabilitatea ordinului și apăsați OK. În situația în care cantitatea aleasă nu respectă lotul de tranzacționare, veți fi atenționat de către sistem. Modificați cantitatea și apăsați OK. Dacă ordinul s-a executat, portofoliul dumneavoastră va fi actualizat în timp real. Puteți vizualiza în portofoliu cantitatea achiziționată. Pentru a plasa un ordin de vânzare în portofoliu, poziționați-vă cu mouse-ul pe acțiunea pe care doriți să o vindeți, apăsați click dreapta și apăsați butonul Sell. Alegeți de asemenea tipul ordinului, market sau limită, cantitatea pe care doriți să o vindeți în limita cantității achiziționate și apăsați OK. Dacă ordinul s-a executat, portofoliul va fi actualizat în timp real. În sesiunea activității curente, ordine în lucru, puteți vizualiza ordinele plasate la preț limită. De aici, puteți de asemenea să modificați sau să anulați un ordin. Pentru aceasta, poziționați-vă cu mouse-ul pe ordinul pe care doriți să-l modificați și alegeți opțiunea Change Order. Efectuați modificările și apăsați OK. Ordinul a fost modificat cu succes. De asemenea, pentru a anula un ordin, plasați-vă cu mouse-ul pe ordinul pe care doriți să-l anulați și apăsați Cancel Order. Introduceți parola de ordin și apăsați OK. Ordinul a fost anulat cu succes. Pentru a vizualiza activitatea dumneavoastră de tranzacționare din ziua curentă, în fereastra din partea dreaptă, meniul Activity Log, Trading Log, puteți vizualiza toate ordinele plasate în ziua respectivă, de vânzare, de cumpărare, ordinele anulate, precum și ordinele modificate și confirmarea acestora.